Uitați-mă ce mi-a cumpărat după Olex. Un roboțel cu cameră. Foarte bun pentru pază și chestii de astea, dacă vrei să pleci de acasă și vrei să-ți urmărești lucrurile din casă. Bineînțeles, și jucăria preferată a copiilor. Uitați. Hop. Vezi? Ce să vă povestesc? E o meravilia. Nu știu dacă se mai produce, că eu l-am luat la foarte puțin, la o sumă foarte mică. Nu știu dacă se mai produce și mi-am luat un pic să-l configurez, dar este foarte, foarte drăguț. Când termin treaba cu el, se duce singur la bază. Ia să mă duc acolo și să încarc singur. Așa, acum să-i dăm să ducă la bază singur el. Știți că nu fac nimic, faci tot singur. Hai. Și gata.